Frumoși mirași, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea pentru luna mai. Înainte să trecem la etalare, vreau să fac un anunț important. Eu sunt cu anunțurile importante, în fine. Vom schimba modul în care vom face etalările de acum încolo. Va fi definitivă această schimbare, nu voi mai face alte schimbări, nu vă voi mai zăpăci, să zicem așa, cu schimbări pe acest canal, însă trebuie să anunț ca să fiți informați. În primul și în primul rând, schimbările pe care vreau să le fac au legătură cu faptul că am deviat un pic de la obiectivul și intenția mea cu tarotul, da? M-am dus prea mult pe parte psihologică și când vorbești atât de profund psihologic sau faci o descriere atât de profund psihologică a energiilor pe care le vezi în tarot, de foarte multe ori tinzi să cazi în a fi judecat că ai ceva personal cu persoanele respective și nu a fost niciodată intenția mea să ajung ca lumea să se simtă criticată sau să se simtă, nu știu, scoasă în evidență într-un fel sau altul, așa că m-am hotărât să revin la etalările pe care le făceam înainte, da? Lucrurile de bază care le căutăm cu toții într-o citire de tarot. Ce căutăm? Pe partea amoroasă să vedem anumite, nu știu, sfaturi sau să găsim o anumită ghidare și pe partea financiară în același mod căutăm sfaturi sau alte informații. Așadar voi rămâne doar pe informații stricte, pe sfaturi, dacă văd și așa mai departe. Da, vom vorbi doar despre iubire și doar despre bani de acum înainte, mă rog, bani, partea financiară în contextul finanțe, da, tot ce înseamnă finanțe. Pentru că mi-am deschis celălalt canal unde vorbesc sau, mă rog, voi atinge când mă voi organiza oricum a face o săptămână tarot, o săptămână materiale pentru celălalt canal și voi deschide un alt canal în care voi transfera astrologia, da? Astrologia va fi separată de acest canal. Aici vom vorbi doar sau vom face doar etalări de tarot și nimic altceva. Etalări de tarot terenale, da? Despre iubire și bani. Atât, nimic mai mult. Pe celălalt canal voi vorbi despre tematici psihologice și spirituale, aici doar despre tarot și pe celălalt canal care îl voi deschide în curând, voi vorbi doar despre astrologie. Așa că, dragii mei, trecem la treabă. Aceste de cărți îl voi folosi pentru partea de iubire, pentru cei care aveți o relație, acesta pentru cei singuri, iar acesta pentru partea de finanțe. În descriere vă las minutul exact pentru fiecare categorie în parte și nu mai pierdem timpul, trecem la treabă. Hai să vedem racii care au o relație, care va fi dinamica relației în luna mai sau, mă rog, ce energii vor să iasă în evidență pentru cei care au o relație. Luna mai, racii care au o relație. Nu voi mai face etalări generalizate, voi vorbi strict despre iubire și strict despre finanțe. Avem justiția, wow, 6 de monede și 3 de bâte. În principiu aș spune că pentru racii care au o relație, mulți dintre racii care au o relație sunt deja cu ochii în viitor, au planuri de viitor. În ce sens? De un alt viitor. Față de ceea ce trăiesc acum, ei caută altceva. Am început, sau primele cărți care au ieșit sunt unele de corectitudine și echitabilitate, aș spune, da? Justiția și 6 de monede ne arată o situație care trebuie restabilită. Pentru unii dintre voi e posibil să existe un divorț sau o despărțire. Este cel mai bun lucru pe care îl puteți face, probabil,
Na, acum eu nu spun din burta mea aceste mesaje, ci probabil că voi ați ajuns la concluzia sau veți ajunge luna mai la concluzia că cel mai corect, da? Dacă sunt sinceră cu mine, cel mai corect este să mă despart și să-mi văd de viitorul meu, de viața mea, de treaba mea. Cam asta este situația pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi, poate că această viziune de viitor nu neapărat are de văzut cu despărțire, ci cu reglarea anumitor probleme pe care le-ați avut, punând punctul pe i, justiția vine cu adevăr sau cere adevăr, cere corectitudine, 6 de monede și el cere dă-i cezarului ce al cezarului, e ca și cum posibil în luna mai alții dintre voi să vă așezați la masă cu partenerul de viață și să reglați toate problemele, să le reglați, să le rezolvați, să rezolvați toate problemele cu foarte mare sinceritate, îmi vine să spun, da? Chiar dacă poate sunt dureroase anumite subiecte pe care trebuie să le vorbim între noi ca parteneri, este cea mai bună manieră pentru ca viitorul să fie mai luminos, să spunem așa, da? Avem asul de spade, deci aici vorbim despre o concluzie pentru unii dintre voi, un nou început, mult mai, hai să-l spunem, mai pur, îmi vine să spun, mai curat, da? Are de văzut cu curățenia, eliberare și vindecare. Da, aș spune că și 7 de bâte și depășirea multor obstacole. 7 de bâte, cartea obstacolelor, în ce sens? Ori obstacolele pe care noi le-am acceptat, să zicem așa, da? Au fost niște frâne între noi, până acum n-am putut să ne despărțim pentru că X, Y, Z, fiecare le știe pe ale lui, sau n-am vrut să ne despărțim, însă acum adevărul adevărat este că, pentru prima variantă, da? Adevărul adevărat este că nu mai stăm să ne împiedicăm, da? De nimic, clarificăm ce avem de clarificat, ne eliberăm și depășim acest hop care ne-a ținut împreună încă din vari motive. Iar pentru cei din a doua variantă vorbim despre lăsarea gărzii jos, da? Pentru că atât asul de spade cât și soarele vorbesc despre o energie eliberatoare. Cu cât vorbesc despre ce am nevoie să vorbesc ca să clarificăm între noi ce trebuia clarificat, cu sinceritate și cu dreptate și corectitudine, dă-i cezarului ce al cezarului, cum am spus, dacă intenția este ca viitorul să fie mai luminos, va trebui să rezolvăm și să eliberăm tot ce am apărat, să zicem, sau tot ceea ce ne-a frânat să putem vindeca între noi ceea ce s-a întâmplat. Și aici vorbim, pentru cei din a doua variantă, vorbim despre a lăsa garda jos, nu ne mai ascundem după deget, nu ne mai împiedicăm de niciun fel de bariere personale, fiecare dintre voi doi probabil că își vor scoate la lumină toate acele reticențe pe care le aveau înainte, da? Față de partenerul de viață sau față de ce se întâmpla între voi. Avem 5 de bâte, 4 de spade și judecata. Wow, am început cu justiția și terminăm cu judecata. La capătul cărților am văzut această inimioară frântă. Dragii mei, unii dintre voi, cei care aveți o relație, ați suferit destul de mult. Ambii parteneri, posibil să fi suferit în această relație. Foarte multe conflicte și neînțelegeri și suferință, sau care au adus suferință, care au consumat pur și simplu energia ambilor parteneri. Dar aici vedem din nou eliberare. Poate fi vorba despre o despărțire, atenție, nu este o despărțire definitivă, aici nu vorbim neapărat despre un divorț acum,
da? Să se bage actele de divorț. Nu, e posibil să fie o perioadă de distanță pentru unii dintre voi, nevoia de a fiecare dintre voi să stea să se... Nu să-și lingă rănile, pentru că e posibil unii dintre voi să tindeți să faceți asta, ci pur și simplu să stau cu mine, cu durerea pe care am simțit-o în această relație, fiecare dintre cei doi parteneri să stea cu durerea și să o elibereze, pentru că judecata înseamnă și împăcare. De-aia spun că nu cred că e vorba despre un divorț acum sau despre o despărțire definitivă. Este o pauză necesară pentru a vă putea recupera fiecare dintre voi energia și echilibra într-un fel sau altul, sau a vă împăca cu ideea că toate acele conflicte interioare care v-au destabilizat emoțional au nevoie de o altă au nevoie de vindecare și au nevoie de o altă înțelegere, pentru că judecata vine și cu clicul de wow, acum înțeleg de ce se întâmpla ce se întâmpla între noi, acum înțeleg de ce am suferit atât de mult în relația noastră sau de ce ne-am făcut să suferim atât de mult. Aș spune că este o pauză, nu neapărat o despărțire definitivă pentru mulți dintre voi. Iar pentru cei din a doua variantă, viitorul este foarte important și eliberarea tuturor acelor, sau intenția voastră probabil a ambilor parteneri, da? Intenția comună este să echilibrați, să vindecați, să eliberați, să scoateți tot ceea ce aveți de spus fiecare dintre voi. Mie vine să spun că unii dintre voi veți folosi o energie înțeleaptă și matură pentru a face acest lucru, care să ducă la un rezultat de adevărată renaștere a acestei relații. Cred că se vor pune pe masă subiecte destul de dureroase pentru cei din a doua variantă. Cei din prima variantă nu știu dacă vor avea o comunicare atât de profundă, ce vor avea propriul proces interior în urma pauzei, da? Veți lua o pauză și fiecare cu procesul vostru interior în a înțelege ce s-a întâmplat, de ce ați suferit atât de mult, și atunci probabil că se va produce acel click și acea dorință de împăcare. Însă va exista o pauză de probabil 4-5 luni de zile din câte se vede aici, da? Avem această, sau mă rog, 4-5 săptămâni, n-am de unde să știu, pentru fiecare dintre voi poate fi diferit. Însă cei din a doua variantă vor clarifica foarte multe lucruri și vor rezolva vor spune multe dintre lucrurile pe care nu le-au spus niciodată, da? Însă aici vedem o renaștere a relației pentru ambele variante, da? În ciuda suferinței, chiar dacă veți avea nevoie de câteva luni, unii dintre voi, să stați despărțiți, pare că este un lucru bun care duce la vindecare până la urmă, vindecarea fiecăruia dintre voi. Bun, hai să vedem cei singuri, cum arată partea amoroasă, să spunem așa, în luna mai, dragii mei, pentru voi. Ce se arată în luna mai din punct de vedere amoros pentru racii singuri? Nebunul, un nou început, o aventură, poate fi 6 de monede și la voi foarte interesant. Această nouă aventură e posibil să te ducă la ceva bun, la ceva, hai să numim așa, ceva bun pentru tine, vine să zic. Și avem temperanță. Echilibru. Dacă te deschizi la o nouă aventură, dacă îmi spun aventură, nu vorbim despre a avea o aventură cu cineva
nu știu, sexuală, că sună foarte mult asexual când zici aventură. Nu, este o nouă deschidere din punct de vedere accept să mă deschid, să mă pun pe piață din nou, dacă vrei, pentru că consider că este cel mai bine pentru mine. Cu cât mai mult stau încuiat în casă, cu atât mai puțin, hai să spunem așa, cu atât mă simt mai nașpa, ca să zicem, într-un fel sau altul, da? Deci aici e vorba despre deschidere. Mulți dintre raci singuri se deschid în sfârșit la ce-o fi să fie, că vine către ei și asta pare că îți aduce, vine să spun, mai multă siguranță, mai mult echilibru interior, mai multă încredere în tine sau credință, da, acea încredere totală că e viața mea și eu hotărăsc cum să o trăiesc. De aceea mă deschid către noi persoane, sunt dispus să încep o nouă aventură numită viață sentimentală. Avem 10 de bâte, interesant, rege de bâte și 3 de spade. Unii dintre voi încă mai cărați imaginea unui fost partener probabil, încă este vie această prezență, da? Prezența unei persoane în sufletul vostru încă o cărați. Este plină de suferință această persoană. Nu persoana în sine suferă, ci voi suferiți din cauza acestei persoane. Poate este un fost partener care, nu știu, relația nu a fost tocmai ok, v-a produs foarte multă suferință, însă în ciuda acestor bagaje, da? În ciuda acestui bagaj, pozitivul din această etalare este că sunteți dispuși să vă deschideți din nou și asta e cel mai important, pentru că doar așa reușim să ne vindecăm, dacă vreți, pentru că temperanța vine cu vindecare. 2 de spade, ok, 5 de cupe și 3 de cupe. Cred că toată durerea asta pe care voi o simțiți, bagajul ăsta al acestei persoane care încă mai există, da, în sufletul vostru, un fost partener care v-a făcut să suferiți, toată această suferință este mai mult, nu știu dacă este vorba despre suferință că doare încă amintirea, da, sau când îți aduce aminte de persoana asta, nu știu dacă doare neapărat asta, ci ceea ce doare cel mai tare este un soi de, ceea ce tu simți, îmi vine să spun, este un soi de, nu știu dacă frustrare ar fi cuvântul corect, ci un soi de dragi pe mine, da? Am nervi pe mine, ca și cum, băi, cum am putut mă să fiu așa, de fraier sau de fraieră, da? Te costă foarte mult să accepti ideea că ai fost folosit, da? E o chestie de m-am lăsat folosită eu ca persoană, voi duce bagajul ăsta, voi duce imaginea acestei persoane în viața mea, în sufletul meu, dar nu am de gând să rămân închisă în tristețe și să stau să mai plâng după persoana asta, pentru că aici am dragi pe mine și zic cum am putut să mă las folosită. Îmi văd de viața mea, mă deschid, mă voi vindeca, încet, încet mă voi vindeca. Cam asta e atitudinea în luna mai. Racii se întăresc, se pun pe picioare și zic eu pot, eu vreau o nouă viață în ciuda a ceea ce am trăit. Știu că acum am furia asta și frustrarea mine că parcă îmi vine să-i fac ceva persoanei astea, iar aici avem energia ta care este una de, aș spune, de mai multă inteligență emoțională. Acțiunile tale sunt pentru binele tău. Tu știi foarte bine că nu poți să mai rămâi în această tristă amintire și frustrare și nervi pe tine din cauza acestei foste persoane și te înhami, să zicem așa, la o nouă aventură numită viața ta,
care are ca intenție, da? Intenția ta este să te pui pe picioare, să te vindeci și să rămâi deschis iubirii. Cam asta este ceea ce vedem, foarte frumos, îmi place ce văd, asta e cu suferința, nimeni nu se salvează, da? Toată lumea suferă din punct de vedere amoros în anumite momente din viața lui. Hai să vedem cu finanțele, cum arată finanțele din punct de vedere, în luna mai, da? Cum arată partea financiară sau ce se arată din punct de vedere financiar în luna mai pentru raci. Ui. Au chef cărțile să vorbească la voi. Hai să vedem. 7 de cupe, 8 de spade și 6 de cupe. Atenție mare aici, aveam o mare avertizare. Nu te băga unde știi că ai mai fost. Voi știți ce înseamnă această frază pentru voi. Unii dintre voi aveți o iluzie de a ieși dintr-un impas, dar e vorba despre E vorba doar despre o speranță și un vis, ca și cum trăiești cu speranța că o să reușești să treci peste, dar speranța asta vine de la faptul că în mintea ta iluzia este că ai mult mai multe opțiuni. Poate că acum, din punct de vedere financiar, există un impas în viața unora dintre voi, nu știu, sau poate veniți dintr-o perioadă complicată din punct de vedere financiar. Și pare că tu zici, da, eu am mai multe opțiuni, dacă nu mi iese A, o să-mi iasă B, dacă nu mi iese B, mi iese C și așa mai departe. Ai mai multe planuri, ai mai multe opțiuni, însă atenție cu opțiunile multiple, pentru că doar una singură este viabilă în acest caz, în acest moment al vieții tale, cu situația financiară în care te regăsești. Una singură este pozitivă, restul te duc în stagnare, te duc în blocaje, te duc în, da, atenție, evaluează bine, nu te îmbăta cu apă rece, că ai multe opțiuni, fii foarte realist, pentru că aici este vorba despre probabil anumite acțiuni pe care le-ai făcut și în trecut și poate care le-ai făcut în trecut și te-au dus unde ești acum, sau acțiuni pe care le-ai făcut în trecut și n-ai învățat din ele și vei repeta cumva, pentru că aici avem o buclă, 8 de spade întotdeauna ne arată o buclă, da? Poate că vei repeta anumite acțiuni pe care le-ai făcut în trecut și vei ajunge în același loc ca în trecut. Atenție mare, da? Avem avertizări. 2 de monede, alege bine, aici tu poate crezi că ai 7000 de opțiuni, însă aici se spune cântărește pro și contra din fiecare dintre aceste opțiuni. Ia-le la mână pe fiecare și cântărește-le, ca tu să poți să discerni care este cea mai bună soluție pentru tine. Nu poți să te amăgești singur. 7 de cupe, o carte a amăgirii sau a autoamăgirii, da? Avem temperanța și aici și avem 4 de monede, ok. La ce nu vrei să renunți? Există aici un soi de zonă de confort sau de obișnuință. Poate fi un nărav de a face lucrurile într-un fel sau altul. Din punct de vedere financiar, nu știu, poate investiții, poate același soi de manieră în care faci afacerea, același soi de job pe care mereu îl cauți. Aici nu e vorba despre tu te amăgești că ai mult mai multe opțiuni, că dacă nu merge A, merge B, sau dacă nu mă duc în trecut la un alt job dar cântărește foarte bine, pentru că obișnuința în care acționăm sau în care facem lucrurile sau în care gândim și frica de a renunța la acea faimoasă zonă de confort ne duce în buclă
unde noi ne îmbătăm cu apă rece, că lasă că e mai bine aici, lasă că e mai bine așa sau e bine doar așa cum fac eu. Aici temperanța în centrul etalării vine și spune ok, ai nevoie să participi un pic diferit față de cum ai participat până acum în a alege din punct de vedere financiar opțiunile pe care le ai. Dacă nu introduci cântăreala asta la sânge, sinceră cumva, da? Dacă nu o introduci, e posibil să rămâi tot în stagnare, e posibil să rămâi tot în nemișcare, unde practic nu se schimbă nimic în viața ta. Avem judecata. Ai de învățat anumite lucruri, trebuie să vezi anumite lucruri pe care tu nu le vezi acum. De ce nu le vezi? Pentru că te alimentezi din... știți că eu zic mereu 7 de cupe ca ai vers pe pereți. Avem cavalerul de cupe și avem turnul. Aici e vorba despre a înțelege ceva. Voi aveți nevoie, unii dintre voi din punct de vedere financiar aveți nevoie de să învățați altceva și să învățați din greșelile din trecut, să învățați din... Poate unii dintre voi sunteți prea zgârciți sau prea, nu știu, nu vreți să mișcați un pai, vreți să nu se schimbe nimic în viața voastră, vreți să vă îmbătați în continuare cu apă rece, că sunteți bine unde sunteți, că sunteți bine cum sunteți, că nu trebuie să faceți nicio schimbare și aici este exact invers. Ai nevoie de un flash care să-ți aprindă beculețul și să zici ok, trebuie să învăț să schimb ceva, trebuie să accept că situația mea nu este una plăcută din punct de vedere financiar, îmi place sau nu, va trebui să văd pro și contra. De ce continui să stau în această situație? Este pentru că e zona mea de confort, e un job extenuant care ce știu, sunt de 7 ani acolo și nu-mi place, dar asta este, îl accept. Aici e vorba despre o schimbare. O schimbare pe care, chiar dacă nu-ți place, va trebui să o accepti. Ca să ieși din această buclă care nu-ți aduce beneficii. Aici nu ai beneficii din ce se vede. E posibil să existe o ofertă pentru unii dintre voi, dar dacă nu deschideți ochii, pentru că sunteți în această zonă de confort, dacă nu deschideți ochii, nu vedeți alte opțiuni. Și aici avem o ofertă, poate fi asta care este unica, sinceră, dintre toate, restul sunt iluzii, da? Sau îmbătat cu apă rece. Există limitare. Din punct de vedere financiar, mulți dintre voi sunteți puși între ciocan și nicovală. Nu e ok, dar dacă începeți să evaluați situația în care vă aflați și depășiți într-un fel sau altul, să zicem, da? Depășiți, renunțați la a mai fi doar agățați de ceea ce de locul în care vă aflați, probabil că situația se va schimba. Cu cât mai mult ținem, da? Pentru că când apare 4 de monede și aici ne arată că e de mult această situație numită zonă de confort, e de mult acest job sau e de mult această manieră de a te mulțumi cu puțin și a te mulțumi cu faptul că ai un job, de exemplu, sau ai că poate aici nu vorbim de faptul că ai un job unde nu ești mulțumit. Poate că ești într-o situație la ananghie din punct de vedere financiar pentru că nu muncești. Unii dintre voi poate că vorbim aici despre faptul că băi, sunt între ciocan și încovală, nu am un job și nu-i de acum, e de ani de zile, poate am 6, 7, 8, 10 ani de când nu muncesc. Sunt, bineînțeles că depind de celălalt. Și aici, bineînțeles că sunt între ciocan și nicovală. În cazul în care, cum am văzut pe cealaltă parte, mă lasă partenerul sau, mă rog, ne despărțim o perioadă, eu ce fac? Nu pot să mă alimentez din
vise și speranțe că o să primesc pensie alimentară sau alte chestii. Nu, aici e vorba despre, ok, eu trebuie să iau o decizie. Trebuie să iau o decizie pentru mine. Nu mi-e ușor să mă dezbăr de acest confort numit, nu știu, întreținere. Nu e ușor. Dar asta e doar o altă variantă. Nu zic că e pentru toată lumea. Da, hai să încercăm să fim, să avem discernământ. Nu mi-e ușor să mă desprind, dar trebuie să văd că persoana, cum erau așa așezate, da? Că trebuie să văd că persoana cu care am avut o relație sau persoana iubită, dacă m-a întreținut până acum, însă acum pleacă, da? Eu mă prăbușesc pentru că nu știu ce să fac. Și va trebui să iau o decizie, va trebui să îmi depășesc fricile, va trebui să dărâm toate barierele și să nu stau să visez cai verzi pe pereți, ci să încep să cântăresc ce opțiuni am și să mă duc, da, să mă duc sau să accept că nu am de ales, nu prea am de ales. Da, nu prea am de ales. Va trebui să mă întrețin singură de acum înainte. Cam asta e ideea. Poate să fie și această variantă. Da, cam asta e, dragii mei, nu mai am altceva pentru voi. Sper că... sper. Eu sper, bineînțeles, pentru că intenția mea mereu a fost să vă fie de folos etalările. Sper că vă este de folos. Și, ne vedem cu bine data viitoare. Vă pupăcesc. Ceau!